3. Neața lume și bine v-am găsit la un nou episod din Survival Games. Primul episod. Vă minte! Lângă mine l-avem pe Araula. Ba nu! Minte. Ăsta minte! Deci e un copil așa mincinos. Hai mă, dă-i să vote. Am dat. Este! Și dacă vă spun că Raul... Și dacă vă spun că Raul dă la vambaie, nu cred. Bă, adevărul doare. Hai, auză mă. Ce? 10 secunde. Bă! 3, 2, 1, ok, știu și dă-i. Ce? Ai răzbun. Ba nu. Ba da. Frate, n-am făcut. Păi am aruncat. E sexy, Da, am păpuci. Stai că... Bă, gata, știu eu unde șesuri, nu încolo. Stai că, man. Hai, mă, hai! Am bat piciorul, că eu dau în tine, hai. Nu! Ba da. Mă, nu! Poate rămâne mier amândoi. Și tu cu full iron, că mi-ai luat armură. Da, bă, mai știi de atunci. Da. Păcat că n-am inventat. Păcat că ți-am dat armura mea. Și mi-a omorât. Ce mi-ai dat o cască? Și platoșă. Ba nu, că aia le-am găsit eu, răză. Hai că dacă e aici mă ocup eu. Vezi că aici trebuie să fie ceva chesturi. Da, știu unde e, că numai ce am jucat pe mapa asta. Pe mapa asta am jucat acum 2 minute. Bă, stai să dau sunetul mai încet. Și eu la fel. Așa. Eu l-am dat la 35. Ai picat, așa-i? Nu, eu m-am spus. Pe aici trebuie să fie chestul. Eu mă duc direct acolo. Pare că le-a pe amândouă care sunt pe aici chesturi. Bă! Am găsit încă o aeră. Am găsit aeră zbor, bă. Da-o! Hai aici. Hai că vin. Da să-mi fac inventorii. Da. Și na, două porciocuri. Și eu mă duc în turn acolo, ok? Stai că m-a băgat unul la prieten pe Skype. Gata. No, bun, eu mă duc la ăla în chest. Îți două aici, poți să pleci deja, poți să o iei pe pod. Bă, nu, că mai e unul sus aici. Eu le-o... Da? L-ai văzut? Bă, nu, aici am mai jucat pe arena asta și eu. A, două golden apple-uri. Da, cum să pronunța? Și cred că fac și azi promovarea aia la full screen. Sunt dea $10. La... Bă, e unul aici! Da? Fără nica pe el. Mă dă. Mor. Avea câte ceva în inventar. 2 pene și un bol. Eu sunt aproape full piele. Uite o vacă! Omor vaca pentru mâncare și pentru piele. O, că eu o cad. Nu, hai vacu. Ești o vacă. Tu știai că ești vacă? Tu știai? Și mă enervează lagul ăsta ca un calculator de căcat. Bă, taci, mă, că eu pierd parcurul. Bă, te ajut eu. Lasă-mă. Hai că te împing. Îți dau un boost de la cu sabia. L-am văzut, fug după el. Asta e rău. O fugit. Lasă-l în pace. Bă, dar nu e un parcurs cine știe ce complicat aceea. Dar nu, că eu nu reușesc. Nu, mă. Merdici. Bă! Dau în tine dacă Bă! nu merdici. Că tu mie ce am... Nu. Uite-l, uite-l, uite-l! Eu merg de aici dacă mă lași și tu să merg de aici. Uite, aci! Așa! Noi suntem numai... Uite-l! Uite ce-s tu! Stai, dacă e ceva ce am și... Uite, îți dau aici. Fix ce am și eu, o picat. Uite, vezi că ți le arunc. Stai să vii în jos. Not... Stai, mă! Player. Stai aici, înăuntru. Hai, bă, să-ți dau armură. Eu am picat până acum. Mă țip și eu. Unde ești? Te văd.
Nu mă vezi, Hai că eu nu? n-am armură deloc. Ai papuci. Atâta. Nu, bun, ține. Mâncare Așa, străbă. bă, țâpă-le n bă. Am. Și vezi că mai ai pantaloni aici sus. Eu mă duc la spawn. Ia, unde-i soarele? Stai că-s pe short, trebuie să mă dau pe far. Hai mă că Și am tot atâția FPS. eu știu Da, unde e spawn-ul, drept în față. da, știu și eu. Că nu mai acum 5 minute am jucat pe... Ce-ai Am pățit? căzut. A sărit Ah. 2 blocuri sau 3. Am crezut că e un player. Pe aici ar trebui să fie un chest ceva. Nu, bine. Bă! Eu m-am dus într-o direcție și tu alta. Eu am ajuns la spawn. Nu știu ce faci Eu și tu. jos, pe lângă spawn. Soarele-i sus. Bă, e un player la spawn. Cu sabie de iron. Și are armură aproape full, piele. La fel ca și tine. La tine a fost. Bă, care mă deranjează pe Skype? PewDiePie să-i fac promovare. Ha? Deci vrea PewDiePie să fac promovare. Bă, naiba de găină. Așa. Tot timpul mă enervează ăsta, mă. Cine? Tot timpul îmi zice să-i fac promovare. PewDiePie. Iar așa nesivă. Bă, da, știu. No. Unde să ia? Eu stau aici, că-s regele lumii. Nu pot sparge pepene. I'm the king of the world. Care? Naiba. Ah! Mă moară! Mă moară! Ah! Ah! Bă! Da. Hai la căsuța aia. N-are intrare, știu. N-are numai ușa de aer în care nu poți deschide. Și acolo sigur e sică mea. Oh, Și aici e o groapă. Bă, uite aceea un chest, bagă-te ce înăuntru. crezi că-s prost? Nu merge să sparg frunze. Bă, care naiba mă tot deranjează? Mă, tot. Mă enervează. Vezi dacă ești YouTuber, nu că tu că Batman, nu că YouTuber. Și tu acum că-ți faci videouri, ha? Eu măcar de la început. Și eu vreau sus. Eu vreau sus. Eu sunt ăla de sus. Tu nu. Bă, Ba piciorul, bă. nu. Bă, Ai avut noroc că eu-s darnic. bă, gata. Bă, e pe acolo unul, hai după el. A luat. Mâncă. Hai. Acum într-o zi. Pe aici e unul. Sigur că am văzut fulger. Ia să vedem cât sus. A, suntem 4. Bă, deci, care nu mă lasă în pace? Auzi. Mă sună Lasă, Năstase. lasă. Tanas. Bă, zi mă că filmă. Lasă-l mă în pace. Nu mă mai sună. Bă, s-aude sunetul ăla. Tac, tac. Tac, tac. Uite o Islandă. Bă, eu măcar am mere de aur. Tu nu. Te-am luat. Când ajunge la deathmatch, bag mărul. Eu mă duc pe insulă. Insulică. Tot aia e. Bă, tu unde ești, bă, că nu te văd. Nu știu, la spawn.
M-a întrebat Năstase dacă filmez. Bă, și-o dat așa, mă. Tu știi că eu am vreo 5 episoade filmate în calculator și mi le să le randez. De ce de restă? Nu. Din spor am vreo 3. Spor. Eu un chest, numai că e lavă pe aici. Deci mă enervează calculatorul. Băi, era să mă țup în lavă. Da, l-am deschis și gol. Parcă știu mapa asta, mi-amintesc ceva de ea. Ping. Marian. De la omorât Marian pe ping, nu? Oare ai? Nu știu. Da, nu. Da. Hai că se face seara, Da. la ce scot? No, bun! Să-mi lași și mie ceva bun de acolo. Dacă găsesc 2 diamante și un băs, Mai eu nu ți le dau. Bine, nu mă înțeleg. diamant, Îmi dai un diamant. Atunci. Tu nu ne facem câte o lopată. Ne bătem. Hai, ca la spliff. Oh my gosh, ar mi-a pus diamond! Nu n-ai luat atâta și încă nici nu s-au umplut. Mi-e fric. Bă! O da fulgerul. Bine. Nu. În fața mea. Înseamnă că tu ești de la spawn. Hai că mai ai 3 secunde până să umple. Cred. Bă! Stai să dau sunetul mai încet. Așa. La mine la 7. Am dat la 21. Hai că tot se aude. Și sper că tu te auzi pe conferință, că dacă nu trebuie să șterg tot episodul. Sper că tu te auzi în filmare, că dacă nu trebuie să șterg tot episodul. Și am filmat degeaba. Și mai ales când ne-am dat full diamond, că suntem hackeri. Bă, partea aia trebuie să o tai, cred că am tăiat-o. Bă, nu complu. Bă, eu cred că am trecut de spawn. Îi văd pe toți acum că vin către spawn. Bă, armură full diamond! Nu mă, e full iron, aproape. Da, nu mai găsesc spawn-ul! Opa, uite niște semne. Layer. Uite spawn-ul. Unde e player-ul? Eu să sta. Bă, ce găsești de iron? Uite, sunt umplute, mă. Bă, Danica. Încă o sabie de iron. Am 2. Umpleți mâncarea tot. Eu n-am mâncare. Așa. No, bun, acum să nu fim ca proștii singuri. Hai că suntem 3, suntem cu ale. Un fulger o da la noi. Bă! Tu ai cască. Ai cască de piele la tine. Zombie. Armură. Da, l-am văzut. Uite căști. Frate, schelet. Creeper. Asta mă enervează pe serverul ăsta. Da, cu sabia de aur. Nu mai vine ăla, bă. Bă, care trage? Scheletul lui măsa. Nu, creeper! Puș, bă! Mori! Eu nu fug!
Nu, hai, scheletule. Hai, mă. Nu, hai, mă. Eu spopă dacă mă iau odată cu săgeata ta. Nu mă lua deloc. Nu mă terminat și avea lagul ăsta. Urmează de seară. Cât FPS-a? 31, nu. 30. Nu mă, am pus pe fraps maximul la 30 de aia. Cred. Nu, une e ăla, mă, că nu mai vine. Stai, une văd următorul fulger ta cu Ender Pearl. Bă, A, câte Ender Pearl-uri le ai? Dă-mi-l mie. una. Nu. Bine. Na. No, care e mai tare? Ține-l, bă. Bă, o da fulgerul. No, vezi? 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 Nu, nu cu sabia, nu! Na-a. Așa, mă lasă în bucluc. Hai, fugi! Bă, tu ai vrut! Mă duc după zombie. O, ăsta are armură enchantată. Unde e dracu ce țigană e de aur? Mori. Mori. Bă, eu mai am 4 inimi. Mă, ca să fim egal de aia. Bă, suntem egali. Nu mai dau una că mor. Îți dau dacă Nu mai mă dau vine, una că bă. mor. Dar nu mai mor. Uite-l, gata. Am văzut fulgerul. E aici. Pe aici ar trebui să fie. Aici da fulgerul. Foc, în spate, spate, spate! Asta e Am creeper. omorât. În spate, bă! Cine? Uite-l! M-a omorât. O să Scheletul! ieși de pe server. What? Bă, ăsta are hack. Nici nu m-a atins bine. Și a murit. No, cam atât a fost și episodul de azi. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe și glumesc, mai facem un match. De fapt, îl tai în două. Bă, arena 5 aici. Mai multe videouri, mai multe vizionări, mai mult. Unde? Arena... Uite că te văd. Mulți. Cât să-ți în ea? A, păi e in-game, mă. Bun, hai. Acum Nu, a e început. in-game, mă. No, bun. Alt episod de azi se termină aici. Nu uitați să dați un like, un share și... Fă-ți tu outro, bă. Zi tu ce trebuie. Zi Bă, mă nu cu uitați de milene. like, un share, un subscribe. Mie, lui Araulo și... Lui să nu-i dați, lui să nu dați că el e țigan. Lui să nu-i dați Bine, subscribe că e atunci dați țigan. numai lui. Ha, vedeți? Oricum aveți în descriere un canal, un link către canalul lui. Dați un like și ajutați-l să se lanseze în YouTube. Poftim. Măcar 2 abonați. Măcar 2 abonați acolo, așa, La maxim 10 3, abonați o depinde. să fac un video Așa. Nu. mare. Da. Un video special de 10 ore. Păi, păi, atât a fost. No, Păi, salutare episodul în de mem. astăzi. Arena 1. Frate, Bă, Arena Rene, mai 1. ține mult cu ăsta. Episodul cont. Hai mă, Arena 1. Fără arena. Nu, salut, bă. Bă, ia uite-te pe hai, tavan. Arena 1. Uite ce fain e. De ce? Nu, bă, nu vin. Nu, atât a fost episodul de azi. Și gata, în sfârșit. Nu mai repeta după mine. Salutare, lume. Hai.